că era odată un moș și o babă. Și erau bătrâni și albi ca iarna și posomorâți ca vremea cearea, din pricină că nu aveau copii. Și, Doamne, tare-și mai doreau să aibă măcar unul. Cât era ziulica de mare, stăteau singurei și le țiuiau urechile de urât ce le era. Într-una din zile însă baba oftă din greu și zise moșneagul: Of, moșnege, of. De când suntem noi pe lume nu ne-o zis nimeni mamă și tată. Oare nu-i păcat de Dumnezeu că mai trăim? Păi, măi, babă, ce putem noi face? Știi la ce m-am gândit eu azi noapte? Dacă mi-o spune, o știi? Ia, mâine dimineață, cum s-a mijit de ziua, să te scoli și să apuci încotro-i vedea cu ochii. Și ce ți-o ieși înainte, întâi, de-o fi om sau șarpe, dar în sfârșit orice altă jivină, pune-o în traistă și adu acasă. Vom crește-o și noi, așa cum om pute, și acela să fie copilul nostru. Mă, uite, așa o să fac. Zis și făcut. Moșneagul, sătul și el de atâta singurătate și dornic să aibă copii, se scoală a doua zi dis de dimineață, își ia traista în băț și pornește la drum. Și merge el, și tot merge, până ce dă peste o mlaștină. Și numai ea, ca ce vede mlaștină, o scroafă cu 12 purcei care ședeau tolăniți în mocirlă și se părleau la soare. Scroafa, cum vede pe moșneag că vine asupra ei, îndată începe a crohăi, o rupe la fugă și purcei tâlei după dânsa. Numai unul, care era mai răpănos și mai răpciugos, neputând ieși din nămol, rămase pe loc. Moșneagul de grabă îl prinde, îl bagă în traistă, așa plin de noroi cum era, și pornește cu dânsul spre casă. Doamne, o pleca moșneagul cu noaptea în cap și încă nu s-a întors. Doamne, pe unde l-a pus la picioare? Ia că măi, babă, ce odor ți-am adus, Leu, moșnege, dar ce mi-a adus? Un băiet ochios, sprâncenat și frumușel, dar nu se mai poate. Un burșel! Da, frumușel, mai ești odorul maichii. O să-l îngrijești și o să-l dezmierd. Și băiet mai frumos ca al meu nu o să mai fie altul pe lume. Așa să faci, măi, babă. Numai de un lucru am inima îndoită. Care, măi, babă? Apoi că nu va putea să zică tată și mamă. Lasă-l și tu, că hai că mă duc să văd ce mai e până târg. Hai, du-te, sănătos. Hai, odorul maichii. Hai la copaie să te spăl și apoi să-ți dau de ale gurii, dragul mami. M-am întors, măi, babă. Ia zi, moșule, ce vești aduci de pe la târg? Nu prea bune vești. Împăratul vrea să-și mărite fata. Și asta-i veste re? Dar păi închipuiește-ți puțin, măi, babă, când ți-o-i spune până la sfârșit și s-o sui și ții părul în vârful capului. Dar de ce, moșnege, de ce stea? Ia ca de ce. Împăratul o da de știre că oricine s-o încumeta să facă de la casa lui și până la porțile împărătești un pod de aur pardosit cu chetre scumpe, aceluia îi va da fata. Da, îi mai dă și jumătate de împărăție. Auzi, minunăție. Iar cine s-o încumeta să vină să o ceară de nevastă și noi izbuti să facă podul,
Așeluia pe loc îi taie capul. Vai de mine și de mine, moșnege. Să spune, babă, că până acum o mulțime de feciori de craiși din împărat au venit și niciunul nu au făcut nicio ispravă. Nu mai spune așa. Da, și împăratul, după cum s-a hotărât pe toți, i-o tăiet fără cruțare, de le plânge lumea de milă. Doamne, apără și păzăște, apără și păzăște. Ce zici, băi, babă? Bunii vești sunt aestea. Vieții feciori, mi se rupe inima în mine că mare Jele și Alean or mai fi ducând mamele lor pentru dânsii. E mai bine ca al nostru. Nu poate vorbi și nu-i duce capul ca pe alții la atâtea isprave. E bine, măi, babă, da, și mai bine ar fi dacă ar avea cineva un ficior care să facă podul și să iei pe fata împăratului, măi. Mare slavă ar mai dobândi în lume. Tată și mamă, eu îl fac. Vai de mine, moșnege, vorbește. De unde e și glasul ăsta? Păi, parcă de sub vatră. Păi da, acolo nu-i decât puțelul. Tată, nu te înfricoșa. Sunt eu, feciorul vostru. Vai, băietul Maiche. Băi, mare minune. El vorbea. Împăratului eu am să-i fac podul. Vai de mine, dragul, mami, drag. Dar nu-ți spune viața primejdie și pe noi să ne lași tocmai acum străini cu inima arsă și fără niciun sprijin. Nu te îngrijora, mamă, că trăind și nemurind ai să vezi cine sunt eu. Haide-mi, tătucă, să mă vadă împăratul. Măi, băieti, mă, dar hai acum, dacă asta ți voia, hai. Ia că am ajuns la palat. Moșnege, împăratul te așteaptă. De aici. Luminăția ta. Ce voiești de la mine, moșule? Să trăiți mulți ani cu bine, luminate și prea puterniți împărate. Știți, fișorul meu, auzind că aveți fată de măritat, m-a rugat să aduc la cunoștința măriei voastre că el zice că poate să vă facă podul. Dacă poate, apoi să-l facă, moșule. De așa. Și atunci fata și jumătate din împărăție ale lui să fie. Iar de nu, atunci poate fi auzit și au pățit alții mai de neam decât dânsul. Am auzit, împărate. Dar unde ți-e feciorul? Păi, ia ca... Aici este. Da, bine, moșule, te-am crezut în toate mințile. Unde te visezi de umbli cu porci după tine? Și cine te-a pus la cale să mă iei în râs tocmai pe mine? Măghite, împărate, vedească Sfântul, sunt înălțate, să cugit eu om bătrân la una ca asta, să-mi fie cu iertare luminăția ta. Dar aici sta mi fișorul. Și el are să facă podul? Ui, dar păi chiar el înălțimea ta. Ia-ți porcul de aici și ieși afară. Aici? Și dacă până mâine dimineață n-a fi podul gata, ascultă bine la mine. Are să stea capul unde stau tălpile și porcului la fel. Înțelesul mai? Așa să fie, împărate, precum ți voia. Dar, măria ta, de s-o faci podul, apoi atunci o să ne trimiteți copchii la acasă. Da, prea bine. Da. O stai? Măria ta? Mergeți cu moșneagul la el acasă și mi-l păziți până mâine. Așa o să facem. Hai, moșule! Ia, moșule, treci în bordei. Aici să stai. Eu sunt afară și te păzesc, ai înțeles? Aleu, moșnege, dar ce foc mi-ai adus la casă? O sta și-mi trebuie mie. Mai ai și gură să întrebi.
M-am luat după gura ta și am becat picoclaul să-ți aduc copchil de sumlă și acum ia ca cine cazul căzut pe capul nostru. Vai de mine și de mine, dacă ăștia ce-i moșnegi? N-am adus eu ăsta și ei m-au adus pe mine. Văleu și vai de noi. Hai, babă, lasă acum și nu te mai văicări. Dar cine-i cazul căzut pe capul nostru și de ce? O să vede treaba că până mâine a fost dat capului aista să stea unde șade. Vai din noi. Moșnegii s-au mai ciondănit cât s-au mai ciondănit și cât erau ei de năcăjiți, despre ziua au adormit. Acu e vremea. Și zicând acestea, purcelul s-a suit binișor pe laviță, a spart o fereastră și a suflat odată cu putere. Atunci i-au ieșit din nări 2 suluri de foc, de la bordeiul moșneagului și până la palatul împăratului. Și podul, cu toate cele poruncite, era acum gata. Iar bordeiul moșneagului se prefăcu într-un palat mult mai strălucitor decât al împăratului. A doua zi de dimineață, când s-au trezit moșnegii, erau îmbrăcați în haine împărătești și toate bunătățile de pe lume erau acum în palaturile lor. Iar purcelul se tolănea numai pe covoare scumpe. Uleu! Ui, babă, măi! Ia privește, măi, privește! Hai de mine și de mine, moșnegii! Ce minunăție! Măi, văzut ce năzdrăvănii au făcut ficiotul, măi! Hai de mine și de mine, mânca la mama de băiet! Tot în acea vreme și la împărăție, strașnică zarvă s-a mai făcut. Și însuși împăratul cu sfetnicii săi, văzând această mare minune, grozav s-au spăriet. Și temându-se împăratul să nu-i se întâmple ceva de rău, a făcut sfat și a găsit cu cale să dea fata după feciorul moșneagului. Împărăteasă, scoală și vină să vezi minunea! Podul e făcut. Da, și bordeiul moșului acum e un palat parcă mai frumos ca al nostru. Da, chiar așa. Da, n-avem încotro. Trebuie să le trimitem fata. Să-mi dau fata după un purcel? Nu, împărate, Nu, nu-i cale de întoarcere. Și apoi ăsta nu-i lucru curat. Hai, trimite fata la feciorul moșului, să nu care cumva să ni se întâmple vreo nenorocie cu porcul ăsta. Fetița mea! Fetița mea! Da, fata tati! Mamă, tată, v-ai strigat? Da. Fata tatei, trebuie să te duci la casa mirelui tău. La purcel? Cum? Nu-i purcel, e porc. Da, e porc în toată firea, da. Eu și maică ta ne-am sfătuit și am chibzuit, da. Și asta mi porunca. Bine, dacă așa vreți voi. Da. Părinții mei. Da. Și Dumnezeu. Apoi așa să fie. Tu, fetița mea, fetița mea. Ce-am făcut? Ce-am făcut? Și uite așa, fata de împărat a plecat la palatul moșnegilor. La vreo săptămână, 2, tânăra împărăteasă, cuprinsă de dor, s-a dus să-și vadă părinții, iar pe purcel l-a lăsat acasă, căci nu-i da mâna să iasă cu dânsul.
Draga tati! Ce bine că ai venit să ne vezi! Draga mami! Dragii mei! Frumoasa mea! Cum o duci? Apoi cum să o duc? Gospodăria merge bine, iar bărbatul meu... Urcelul. Da. Nu, porc, că e porc în toată fiecare. Gruhăie toată ziua prin casă după obiceiul său. Dar, noaptea leapă de pielea cea de porc și rămâne un fecior de împărat foarte frumos. Nu mai spune. Da. Tate, vezi împărăteasă? Ți-am spus eu. Fata mea, să nu cumva să te împingă păcatul să-i faci vreun neajuns, ca să nu pățești vreo nenorocire. Da. Căci după cum văd eu, omul acesta, sau ce-o fi el, Tată. are mare putere și trebuie să fie ceva neînțeles de mintea noastră, de vreme ce a făcut lucruri peste puterea omenească. Da, tată, da. De pupă, tata, da. Acum vă las ca între femei. Rămâi cu bine, fata mea. Și nu-mi uita povața. Da, tată, da. Ascultă. Da, mama, ascultă la mine, fata mea. Eu te-ai sfătui cu totul altfel. Cum, mamă? Draga mami, ce fel de viață ai să mai duci tu dacă nu poți să ieși în lume cu bărbatul tău? Păi de, mămucă. Eu zic așa: să potrivești totdeauna, să fie foc zdravăn în sobă, și când o adormi bărbatul tău, să iei pielea cea de porc și să o dai în foc. Mama! Da, fetițo, în foc, ca să ardă. Și atunci ai să te mântui de dânsa. Că bine zici, mamă. Ia ca mie nu mi-a venit în cap una ca asta. Mă duc de grabă acasă, mamă. Du-te, fata mami. Și cum s-a întors împărăteasa cea tânără seara acasă, a și poruncit să-i facă un foc bun în sobă. Așa. Focul arde zdravăn în sobă. Bărbatul meu doarme. Și acum am să iau pielea cea de porc și... cum s-a isprăvit cu tine și cu necazurile mele! Și cum a pus pielea pe foc, perii de pe dânsa au început a pârâi și pielea a sfârâi, apoi s-a făcut scrum și s-a făcut în casă o duhoare așa de grozavă, încât bărbatul pe loc s-a trezit înspăimântat. A sărit drept în picioare și s-a uitat cu jale în sobă. Și când a văzut această mare nenorocire, a lăcrimat zicând: Alei, femeie nepricepută, ce ai făcut? Te-a învățat cineva? Rău ți-a prit, iar te-ai făcut-o din capul tău. Rău cap ai avut. Acum ai nenorocit și pe mine și pe tine deodată și pe bieții bătrâni. Dacă vei avea vreodată nevoie de mine, să știi că mă cheamă Făt Frumos. Făt Frumos. Și să mă cauți la mănăstirea de Tămâie. Rămâi cu bine. Rămâi cu bine. Stai, Făt Frumos, iartă-mă, te rog, nu pleca, rog-te, nu pleca. Oleu, și aici? Și mă... Neci-vă leu, dar ce vânt praznic s-o stârnit. Oleu, și ce vântej înfricoșător. Ia, privește cum l-o ridica pe ginile împăratului în sus. Ai, din mine și l-a făcut nevăzut.
Iaca, podul cel minunat s-a stricat și s-a mistuit. Iar palatul cu toate bogățiile și podoabele din el s-a schimbat iarăși în bordeiul nostru de mai înainte. Da, băietul mami, băietul. Ai văzut, fată dragă, ce-am pățit când n-ai avut tu minte. Da. Acum ce ai să faci? Spune ce ai să faci. Biata fată, văzându-se așa de nenorocită și oropsită, nu mai știa ce să facă sau încotro să o apuce. Să se ducă la părință, se temea de asprimea lui tată său și de șugubeața de făimare a oamenilor. Să rămâie pe loc, nu avea cele trebuincioase și era lehamită de mustrările socrilor. Într-un sfârșit s-a hotărât. Voi duce în toată lumea să-mi caut bărbatul. Merg prin pustiuri de un an de zile și acum am ajuns în locul acesta sălbatic și cu totul necunoscut. Dar ce văd ochii? O căsuță tupilată și acoperită cu mușchi. Să bat la poartă, să văd dacă răspunde cineva. Hei, cine e acolo? Eu sunt un drumec rătăcit. De ești om bun, apropie-te de chilioara mea. Iar dacă ești om rău, depărtează-te de locurile acestea, că eu am o cățea cu dinți de oțel și de eu-i da drumul te face mii și fărâme. Om bun, măicuță, om bun. Atunci stai să-ți deschid poarta. Iaca. Dar ce vânt te-a adus? Și cum ai putut răzbate prin aceste locuri, fată dragă? Că pasăre măiastră nu vine pe aici, necum om pământean. Ia, păcatele mele m-au adus, măicuță. Aoleu. Caut mănăstirea de tămâie și nu știu în care parte a lumii se află. Se vede că tot mai ai o leacă de noroc, că ai nimerit tocmai la mine. Știi, eu sunt Sfânta Miercuri, de-i fi auzit numele meu. De nume am auzit, măicuță, dar că te afli în lumea asta, nici prin cap nu mi-a trecut vreodată. Vezi? Tot de noroc să se plângă omul. Stai să strig eu și să-mi adun toate jivinele din împărăție. Poate ți-or da ele un răspuns. Că bine ar fi, măicuță. Apoi Sfânta Miercuri a strigat odată cu glas puternic și pe loc s-au adunat toate jivinele din împărăția ei. Jivinele mele au zis că nici măcar n-au auzit pomenindu-se de numele acesta. Draga mea, mă doare inima că n-am nicio putere să te ajut. Da, uite, Iaca, ține de la mine o bucată de pâine, uite, și un păhăruț de vin, ca să-ți fie hrană de drum. Și mai ia și furca asta de aur care toarce singură. Măicuță, ce frumoasă e! Da, e frumoasă și să o păstrezi, că poate ți-o prinde bine la nevoie. Da. Și să te îndrepți către sora mea mijlocie, Sfânta Vineri. Poate o știe ea să te ajute. Mulțumesc, măicuță, mulțumesc! Rămâi cu bine, măicuță! Mergi sănătoasă, fată dragă! Mergi sănătoasă! Iaca, am mai mers un an de zile tot prin locuri sălbatice și necunoscute și am ajuns la Sfânta Vineri. Dar nici aici n-am putut afla unde e mănăstirea de tămâie. Sfânta Vineri mi-a dat și ea o bucată de pâine și un păhăruț de vin care mi-au prins bine la drum. Mi-a mai dăruit și o vârtelniță de aur care dea până singură. Și apoi m-a îndreptat cu multă bunătate și blândețe la sorsa cea mai mare, la Sfânta Duminică.
Am mai trecut încă un an de când merg prin pustietăți și uite că am ajuns acasă la Sfânta Duminică. Să bat la poartă. Poate mi răspunde cineva. Ce e cu tine, fetiță, prin pustietățile astea? Ia ca măicuță, caut mănăstirea de tămâie. Mănăstirea de tămâie? Da, surorile dumitale m-au povățuit să vin aici, poate m-o ajuta. Ei, fată dragă, păi aici este capătul unei lumi necunoscute încă și de mine. Și orice ai voit tu sau oricare altul să meargă mai departe de aici este cu neputință. Ce mă fac, măicuță, ce mă fac? Încotro să o mai apuc. Stai o lecuță, fetițo. Ai, nu te mai zdrobi atât. Aoleu, piciorul meu! Iată că se vede un ciocârlan venind șontâc. Ei, tu, ciocârlane! Ciocârlane! Nu cumva știi unde se află mănăstirea de tămâie? Ba, cum să nu știu, stăpână, că doar pe acolo m-a purtat dorul de mi-am frânt piciorul. Păi dacă e așa, apoi acum îndată ia-o pe această fată, du-o numai decât acolo cum îi știi tu și povățuiește-o cum a fi mai bine. Mă supun cu toată inima la slujba măriei voastre, stăpână, deși este foarte cu nevoie de mers până acolo. Bine, bine. Ei, ești acum la despărțire, fată dragă. Uite, ține bucata asta de pâine și păhăruțul ăsta de vin, ca să-ți fie pentru hrană la drum. Și uite, mai ia și tipsia asta de aur și o cloșcă tot de aur, bătută cu pietre scumpe și cu pui tot de aur, că poate ți-or prinde bine la nevoie. Mulțumesc, măicuță, mulțumesc. Du-te sănătoasă, fată dragă. Hai, acum hai la drum. Da, stăpân. Și-au mers cale lungă, când ciocârlanul pe jos, când drumeața pe sus, când ea pe jos, când el pe sus. Și când biata drumeață nu mai putea nici pe sus, nici pe jos, atunci îndată ciocârlanul o lua pe aripioarele sale și o ducea. Ei, și tot așa mergând ei cu mare greutate și zdruncii, au trecut peste nenumărate țări și mări și prin codri și pustietăți așa de îngrozitoare, în care sălășluiau balauri, aspide veninoase, vidre cu câte 24 de capete și altă mulțime nenumărată de jivine și gângăni înspăimântătoare, care stăteau cu gurile cascate numai și numai să-i înghită. Hai, fată, hai, că mai e puțin. Hai, nu mai oprește-te, că nu mai pot. Sunt istovită. Mergem de un an de zile, am trecut prin codri și pustietăți așa de îngrozitoare că nu-i cu putință să povestească limba omenească. Hai. Dar aș vrea să mă hodinesc puțin. Dar nu-i vreme de stat, fato. No. Hai, urcă pe aripile mele, că uite, acum am ajuns la gura peșterii. Ține-te bine, căci trebuie să ne dăm drumul în ea. O să trecem pe alt tărâm. Ține-te bine! Ține-te bine! Vai, ce minunăție e pe aici! Ia ca privește! Mănăstirea de tămâie! Mănăstirea de tămâie! O vezi? Da! Acolo se află ce cauți tu de atâta amar de vreme. Acolo ai să-l găsești pe făt frumos. Ia stai! Ia stai acum că mă uit mai cu băgare de seamă. Ce? Ia uite, uite! Uite podul cel minunat e aici! Da! Și palatul moșnegilor! Da! Ah, ciocârlane, am scăpat de greu! Mai stai și nu te bucura așa de grabă, că tot n-ai scăpat de primejdii. Cum
spui? Fată dragă, acum fii cu luarea minte. Am să te duc la o fântână, unde trebuie să stai 3 zile de-a rândul. Am să spun cu cine ai să te întâlnești și ce să vorbești. Am să te povățuiesc ce să faci rând pe rând, cu furca, cu vârtelnița și cu cloșca cu pui de aur. Bine, să mergem, ciocărlane. Să mergi. Să mergem. Am ajuns. Fii cu băgare de seamă și să nu te abați cu o fărâmă de la povețele mele. Altfel va fi vai și amar de tine singură pe aceste tărâmuri pustii. Prea bine, voi face așa cum m-ai povățuit. Așa. Și acum rămâi cu bine, fata mea. Cu bine, ciocărlane. Cu bine! Cu bine, prietene, cu bine! Cu bine! Rămâi cu bine! Tare sunt zdrobită de drum. Să mă așez o lecuță jos lângă fântână și să mă hodinesc. Așa. Să scot mai întâi furca și să o așez colea pe pajiște lângă mine. Iară trebuie să scot apă de la fântână. Ia stai, ce-o mai fi și asta? O femeie necunoscută și lângă ea o furcă minunată care toarce singură fire de aur, de mii de ori mai subțiri decât părul din cap. Grozav se va mai bucura stăpâna mea când o să vadă așa minunăție. Hei, fato, hei! Pe mine mă strigi? Da, pe tine. Hai cu mine, vii să vadă și stăpâna mea furca ta de aur. Hai, vină! Hai, vină! Stăpâna acesteia era îngrijitoarea de la palatul lui Făt Frumos, o vrăjitoare strașnică, una care închega apa și care știa toate drăcăriile de pe lume. Dar numai un lucru nu știa hârca: gândul omului. Stăpână! Ce? Stăpână, ți-am sovat furca de aur și cu pui de aur. Fată dragă, ce-am auzit? Ai o furcă de aur care toarce singură? Da, am. Și nu ți-e de vânzare? Ba da. Și cât îmi cer pe dânsa? Ia să mă lași să stau într-o noapte în odaia unde doarme împăratul. De ce nu? Hai dă furca încoace și rămâi aici până la noapte când s-o întoarce împăratul de la vânătoare. Eu mă duc să-i pregătesc de mâncare și când va veni vremea, te-i chema înăuntru. Bine, rămân să aștept aici. Mă întorc numai decât. Ți-am găsit leacul. I-am pregătit împăratului un lapte dulce de o să doarmă dus până a doua zi de dimineață. Iaca, împăratul a isprăvit vânătoarea și se întoarce acasă. Bine. Cum și-o bea cupa de lapte, am să o duc pe drumeață acolo după cum avem tocmeala. Grozavă păcăleală! Șezi aici, fata mami. Da. Șezi fără grijă. Când s-o face ziua, am să vin să te iau. Bine. Hai să nu faci zgomot, ca nu cumva să te audă netrebnicul de slujitor credincios al împăratului care doarme în odaia de alături. Am înțeles. Așa. Te las acum. Făt frumos, mă auzi? Făt frumos, sunt eu, soția ta. M-am trudit prin lume 4 ani ca să te găsesc. Trezește-te, făt frumos, trezește-te, te rog, trezește-te, făt frumos. Fato, s-a făcut ziua. Hai, pleacă de aici și mergi unde știi. Hai! Of, sunt plânsă și nedormită. Să mă așez iar lângă fântână. Acum trebuie să scot vârtelnița. Iaca, să o pun lângă mine pe pajiște.
fetița. Dau fuga să-i spun stăpânei. Stăpână! Ce? Femeia aceea are acum o vârtelniță de aur care dea până singură și care este cu mult mai minunată decât furca pe care i-ai luat-o ieri. Ai, nu mai spune. Da, stăpână, chiar așa. Fugi și adu de grabă la palat. Am fugit? Am să mă slujesc de același vicleșug și am să iau și vârtelnița fetei. Făt frumos nu s-a trezit nici în noaptea trecută. Degeaba l-am strigat și l-am rugat. Hârca de babă a venit de cum s-a crăpat de ziua și m-a scos afară și din odaie și din ogradă. Acum sunt iar la fântână. Am să scot Ipsia și să așez pe ea cloșca cu pui de aur. Cea mai de pe urmă nădejdea mea. D-o fi să o pierd și pe aceasta mai bine ar fi să pierd. Da, asta e prea de tot. Stăpână! Stăpână! Ce am văzut eu, stăpână? Femeia aceea are acum o tipsie de aur și o cloșcă de aur cu pui tot de aur, stăpână. Sunt așa de frumoși că-ți fug ochii pe dânsii. Ale mele or să fie. Hai, fugi de grabă și adu fata la mine. Îndată, stăpână, îndată. Fată dragă, de acum știi rânduiala. Da. Mi-ai dat tipsia cu cloșca și pui de aur, iar eu te voi lăsa noaptea asta în odaia împăratului. Așteaptă aici. Mă duc să-i duc laptele și apoi am să vin să te chem. Prea bine. Da. Însă, în această noapte, credinciosul slujitor al împăratului, simțind că s-a petrecut ceva și făcându-i se milă de biata străină, și-a pus în gând să descopere vicleșugul babei. Și cum s-a întors împăratul de la vânătoare, slujitorul său cel credincios i-a spus cu deamănuntul ce se petrecuse în odaia lui în cele 2 nopți din urmă. Și împăratul, cum a auzit acestea, pe loc a tresărit. Apoi s-a dus în odaia sa, unde l-aștepta hârca. Împărate, ce vrei? Ți-am adus laptele dulce ca să ai somnul dulce. Bine, lasă-l aici. Da, împărate, ia că mai de aici. Plecăciune, măria ta, plecăciune. Laptele ăsta nu-l mai beau. Hai, fată dragă, împăratul a dormit. Acum poți intra în odaia lui. Am să vin mâine dimineață să te iau. Bine. Făt frumos, trezește-te, făt frumos. Sunt eu, soția ta. De 4 ani mă chinuie să te aflu. Acum te-am găsit și tu dormi, făt frumos. Trezește-te, dragul meu, te rog, trezește-te. Bine ai venit, împărăteasa mea. Ți-ai împlinit pedeapsa. De acum s-a curmat tot răul. Soțul meu! Iubita mea soție, slujitorul meu credincios, poruncă, măria ta. Adu aici pe hârca de babă, dinpreună cu toate bogățiile pe care le-a luat cu vicleșug de la împărăteasa mea. Așa am să fac. Și mai adă o iapă sireapă și un sac plin cu nuci. Și leagă sacul și hârca de coada iepei și dă-le drumul. Așa am să fac, măria ta. Și când o începe iapa a fugi, unde o pica nuca, să pice și bucățica din babă. Și când o pica sacul, să-i pice și hârcei capul. Da, măria ta, da, precum ți-e vrerea. Iar ție, slujitorul meu cel credincios, multe daruri îți voi dărui și te vom ține pe lângă noi până la sfârșitul vieții.
Te voi sluji mereu cu credință, împăratul meu. Acum plec să îndeplinesc porunca! Hârca aceasta de babă era, cine credeți voi? Era scroafa cu purceii din mlaștina peste care dăduse moșneagul, crescătorul lui Făt Frumos. Ea, prin drăcăriile ei, prefăcuse atunci pe stăpână sub Făt Frumos în purcelul cel răpciugos și răpănos, cu chip să-l poată face mai pe urmă să ia pe una din cele 11 fete pe care le avea. Ia ca dar pentru ce Făt Frumos a pedepsit-o așa de grozav. Dragul meu. Acum, iubita mea soție, să ne pregătim de nuntă. Da, așa-i. Noi nici n-am apucat să facem nuntă. Și s-a încins o nuntă. Cum nu s-a mai pomenit și nici că se va mai pomeni vreodată. Și numai ce-a gândit Făt Frumos, și-au și fost de față părinții împărătesei lui și moșnegii care l-au crescut, îmbrăcați în strai împărătești, pe care i-au pus numai decât în capul mesei. Și s-a adunat lume de pe lume la această mare și bogată nuntă și a ținut veselia 3 zile și 3 nopți. Și mai ține și astăzi, dacă nu cumva s-o fi sfârșit.